Bună seara, doamnelor și domnilor, bine ați revenit la o nouă ediție la România Politică. Discutăm și astăzi subiecte importante de pe agenda publică, bineînțeles, însă vom începe mai întâi cu subiectele externe, pentru că se întâmplă lucruri în războiul dintre Rusia și Ucraina, mai exact în zona Moscovei. Ar fi mai multe de comentat, însă mai întâi de toate aș vrea să vă prezint invitații mei de astăzi din prima parte a emisiunii. Oana Florea, din partea Partidului Social Democrat, este alături de mine astăzi în platou. Bună seara! Bună seara, bine v-am găsit! Și Radu Mihail este liderul senatorilor USR. Din partea opoziției este reprezentată și opoziția ca de obicei la noi aici la România Politică. Bună seara și bine ați revenit la România Politică! Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Însă așa, mai întâi vă spuneam că discutăm de ce se întâmplă cu războiul dintre Rusia și Ucraina și pentru asta aș vrea să vă prezint invitatul meu de astăzi. Domnul Ion Petrescu este analist militar și este și astăzi alături de noi printr-o intervenție Skype. Bună seara! Bună, mulțumesc frumos pentru invitație. Aș și începe cu dumneavoastră, domnule Petrescu, și asta pentru că știm foarte bine știrea apărută pe zona de externe, bineînțeles, în ultimele 24 de ore, care poate schimba sau nu cursul războiului. Șeful Wagner ar fi decedat după ce avionul în care se afla și cu care mergea, înțelegem, către Moscova, s-a prăbușit. Nu știm dacă a fost vorba de o explozie sau care au fost circumstanțele în care s-a întâmplat acest lucru. Cert este că toate informațiile apărute în ultimele 24 de ore în presa, inclusiv cea din Rusia, arată că șeful Wagner se afla în acest avion și a decedat. Și v-aș întreba, domnule Petrescu, dacă schimbă într-un fel sau altul cursul războiului acest accident, incident sau cum vreți dumneavoastră să-i spuneți. Nu schimbă cursul războiului, dar aș vrea să fac o precizare. Ce serviciu secret al Rusiei ar fi putut să fie tot timpul pe urmele lui Prigojin? Răspunsul capcană este FSB-ul. Numai că FSB-ul s-a compromis în ochii președintelui Putin atunci când a indus în eroare Kremlinul și a spus că în 3 zile se încheie operațiunea din Ucraina. Deci, asasinarea lui Prigojin, pentru că e vorba de o asasinare, este opera GRU, adică Serviciul de Informații al Armatei Ruse. L-au urmărit tot timpul, au raportat lui Sergei Șoigu, dușmanul său declarat, unde se află și la momentul oportun acesta a dat ordin artilerii ruse ca să lovească cu o rachetă performantă avionul în aer. Deci este o execuție pe care Putin a aprobat-o, dar de executat a executat armata rusă, respectiv artileria rusă, numai informațiile furnizate de GRU la ordinul ministrului apărării Sergei Șoigu. Credeți că a fost vorba de un orgoliu personal din partea lui Putin să comande acest lucru sau vorbim de alte circumstanțe în care Putin a preferat, nu știu, să ia acest grup asupra, să-l aducă în armata rusă, să se folosească sub alte metode de grupul Wagner, astfel încât să îi trimite eventual, nu știu, să se folosească de ei în Ucraina, să fie de partea lor, să fie sigur că sunt de partea lui Putin? Dumneavoastră sunteți o jurnalistă bine informată și vă dați seama că pe generalii ruși îi deranja eficiența trupelor Wagner în Ucraina, pentru că au fost eficiente. Se vede că ele sunt cele care au reușit să cucerească Bahmutul și să determine o retragere de acolo a trupelor ucrainiene. Sigur că aveau motivații diferite, începând de la promisiunea că vor fi liberi după ce își achită perioada contractată cu Wagner, pentru că a fost o prezență a multor pușcăriași pe bază de contract și toți sperau să fie eliberați, să nu mai se le întoarcă în închisoare. În același timp, au fost printre ei adevărați mercenari militari, adică militari cu diferite grade, care au plecat din diferite motive din armata rusă și s-au simțit mai liberi și mai motivați financiar în compania privată militară Wagner. În ce îl privește pe Putin, nu e la prima lichidare a unui opozant, există o listă întreagă, diferența fiind că, așa cum ironizau unii jurnaliști români, n-a mai căzut de la fereastră, de la o fereastră înaltă Prigojin, a căzut de la o mare înălțime.
și rapiditatea cu care avionul de la Marea Înălțime, unde se afla, s-a apropiat de pământ, arată că s-a produs ceva special la bordul avionului. Doar teoretic poate fi admisă că a fost o explozie în compartimentul de bagaje. Cel mai probabil o rachetă performantă a forțelor terestre ruse a lovit acest avion, care era identificat oficial cu un avion ca un obiect zburător neidentificat, nu ca un OZN, dar un avion care nu răspunde la solicitarea centrului turnului de control de la aeroportul din Moscova să spună identitatea și direcția, lucruri care bineînțeles că ne dăm seama că nu erau adevărate. Avionul trebuia doborât și cu ocazia asta au fost împușcați doi iepuri dintr-o dată. Atât Prigojin, care era liderul de facto și de drept al companiei private Wagner, cât și ajutorul său care a transferat companiei militare private, pseudonimul său din vremea când acționa ca ofițer acoperit într-o anumită parte a Europei. Și a lichidat un adversar. Întrebarea este dacă va fi mai multă liniște în Federația Rusă după. Dacă ne uităm la florile și la numeroasele dovezi de solidaritate ale unor cetățeni ruși simpli în fața sediului din Sankt Petersburg al grupării Wagner, ne dăm seama că totuși el a reprezentat Prigojin, o speranță mică, demagogică, de schimbare în bine a Federației Ruse. Prigojin nu era un democrat, dar Prigojin cultiva măreția Rusiei. Aici era elementul său comun în ceea ce privește concordanța cu viziunea președintelui de la Kremlin, Vladimir Putin. Da, în urmă cu două luni părea așa că a întors armele prin acea operațiune pe care au încercat să facă cei din grupul Wagner, dar nu au reușit, dar părea pe urmă că s-ar fi împăcat cu prietenul său Vladimir Putin. Era doar o chestiune de fațadă sau așa a încercat Vladimir Putin cumva să-l apropie și să nu dea de bănui ca momentul în care, iată, moare sau pățește un astfel de accident să nu ai fie bănuit Vladimir Putin? Foarte bună întrebarea dumneavoastră, pentru că prima interogație firească pe care și-au pus-o mulți, de ce la întâlnirea de la Kremlin dintre președintele Federației Ruse și Prigojin, care nu s-a dus singur, s-a dus însoțit de cei mai buni comandanți din compania militară privată Wagner, de ce acolo nu au fost fotoreporteri, nu mai zic de ziariști, dar nu au fost nici cameramani și nici o televiziune, nici măcar postul de televiziune Rusia 1, care este vârful de lance a propagandei imperialiste a Moscovei, n-au avut acolo cameraman. Deci nu există imagine de la întâlnirea dintre grupul de comandanți din Wagner și Putin. Nu știm dacă și-au dat mâna, dacă la despărțire erau mai mult sau mai puțin veseli. Cert e că l-a teleghidat Putin pe Prigojin. Întâi l-a păcălit să-și trimită o brigadă de aproximativ 5.000 de oameni în Belarus, scopul ascuns fiind să pună presiune pe celebrul culoar Suwalki, care se află între Polonia și Lituania. Numai că și NATO și-a luat măsuri de prevenire în zonă, iar în ce privește Polonia, a dislocat o divizie cu 10.000 de oameni în zona respectivă pentru a contracara prezența combatanților din grupul Wagner. Da, mai aduce puțin mai departe că a venit o altă știre în această dimineață și anume faptul că forțele speciale ucrainene au debarcat în vestul peninsulei Crimeea. Credeți că este un pas important ca Ucraina să preia din nou puterea în Crimeea? Ucraina trebuie admirată pentru că face tot ce depinde de armata ucrainenă ca să-și elibereze teritoriul ocupat temporal de trupele invadatoare ale Federației Ruse. Vom vedea cum se va desfășura această debarcare și această operațiune a forțelor speciale ucrainene în Crimeea. Să nu uităm că în Crimeea, la ora actuală, se află zeci de mii de militari ruși și că raportul de forțe la nivelul trupelor folosite de o tabără sau alta
este în favoarea Federației Ruse, din punct de vedere numeric, calitativ, din punct de vedere al tehnicii de luptă pe care o folosesc, militarii ucrainienii depășesc pe militarii ruși, pentru că au primit de la aliați tehnică de luptă superioară. Și după cum știți, ultimele informații indică că forțele aeriene ucrainene vor fi dotate atât cu avioane Gripen de producție suedeză, cât și cu avioane F-16, existând aprobarea președintului Biden pentru o serie de țări, precum Danemarca și Olanda, ca să dea avioane F-16 piloților ucrainieni când își termină cursurile de pregătire. De regulă acestea durează 4 luni și se revine la Kiev cu tot cu avioane. Însă mai e o distanță până acolo și avioanele când vor veni vor asigura un singur lucru, adică vor sprijini din aer acțiunile terestre ale celor 12 brigăzi din corpul 10 al armatei ucrainiene, corp care este destinat acțiunilor de eliberare a teritoriilor momentan ocupate de trupele invadatoare ruse. Da, domnule Petrescu, vă mulțumim tare mult pentru că ați participat și astăzi la România Politică. Ca să ne mai spuneți așa, din punctul dumneavoastră de vedere ca expert în această zonă, de ce se mai întâmplă cu războiul dintre Rusia și Ucraina, continuăm... Se poate să adreseze o întrebare? Vă rog, doamna Oana Florea vrea să vă adreseze o întrebare, domnule Petrescu, acum mai puteți rămâne puțin. Da, pot, sigur. În opinia dumneavoastră, ce urmează? Wagner ar fi destructurat și încorporat în Marea Armată Rusă sau ar fi preluat ca atare și pus un comandant de către Putin? Foarte bună întrebarea dumneavoastră. Păi să vedem la ce este bună compania militară Wagner. Deocamdată s-a dovedit utilă în Africa în sprijinirea unor dictatori locali. A fost eficientă în Siria. În Ucraina și-a dovedit capacitatea de a depăși ostilitatea armatei ucrainiene, firească, pentru că și-apărau pământul ucrainenii, dar în integrarea lor în armata rusă, cel puțin din punct de vedere teoretic, este excluză, pentru că la ei e un alt tip de lanț de comandă. Și dacă Prigojin s-a răscolat împotriva obtuzității pe care o reproșea ministrului apărării Sergei Șoigu și generalului Valeri Gerasimov, cel care este șeful statului major al armatei ruse, dar și autorul doctrinei armatei ruse, care include la un aliniat NATO ca inamic numărul 1 al statului rus, e bine, e greu de crezut că generalii ruși ar fi încântat să aibă în subordine compania Wagner. Vor executa misiuni în continuare în Africa, de unde aduc diamante și contracte pentru statul rus. Și sigur, în momentul în care vor fi momente sau când vor fi clipe de insubordonare, vor avea nu neapărat soarta lui Prigojin, dar și vor pierde funcțiile, banii și perspectivele. De fapt, știrea zilei este că și celebrul general Armagedon a fost destituit din postul pe care îl mai deținea teoretic acel de comandant al forțelor aerospațiale ale Federației Ruse, în locul lui fiind numit ajunctul său. Practic, generalul Surovikin a terminat cu cariera militară și vom vedea dacă asta va genera la nivelul lui o anumită reacție personală, pentru că, de regulă, generalii puternici, când trec în rezervă, inclusiv cei români, au anumite manifestări publice prin care se delimitează de anumite lucruri cu care n-au fost de acord atunci când erau activi. Și aici e vorba de opțiuni la diferitele niveluri ale statului din care fac parte. Revin asupra situației. Compania militară privată Wagner este un instrument util actualei dictaturi de la Moscova, aduce bani, execută misiuni pe care alte trupe nu le-ar putea face, de pildă oficial nu ar putea să trimită teoretic Putin trupe în sprijinul unor președinți dictatori din Africa, pentru că ar intra în coliziune geopolitică cu două state puternice, Republica Populară Chineză, care nu trimite divizii, nu trimite companii militare, ci trimite cecuri. Și pe baza investițiilor care le face în Africa, deja controlează multe puncte cheie în ceea ce privește zăcămintele pe care le are Africa de exploatat,
și investițiile chineze în același timp pot fi sau sunt contracarate, dacă vreți, de prezența în largul apelor maritime din preajma Africii a navelor militare americane. Știm foarte bine trecerea lor prin canalul de Suez și preocuparea pentru crearea unui element maritim de descurajare navală a forțelor navale iraniene, care constituie încă o preocupare pentru comunitatea transatlantică. Da, nu știu dacă am răspuns la întrebarea dumneavoastră. S-a înțeles că Wagner rămâne Wagner și probabil o să fie un comandant ales de Putin, un nou comandant. Da, ați înțeles bine, pentru că e vorba de două spirite diferite. Un militar are niște elemente de reacție atunci când se supune, când primește ordine, recunoaște scara ierarhică și știe dacă poate sau nu să execute un ordin. În ce privește un mercenar, el se simte mai liber, nu este legat de jurământul militar și are capacitatea de a avea și alte opțiuni, cum bine a demonstrat Prigojin atunci când a luat decizia să se delimiteze de Putin. Mai sunt și manevre. De pildă, puțină lume cunoaște în România că atunci când s-a creat coloana ordonată de Prigojin ca să plece spre Moscova, mulți dintre mercenarii săi nu știau unde se duc, nu știau cu ce ordin și ce vor face la Moscova. Ceea ce arată că Prigojin s-a bazat pe subordonarea acestora și pentru inducerea în eroare a opiniei publice ruse, care vedea atunci imaginea cu vehiculele companiei Wagner apropiindu-se periculos de către Moscova. Da, vă mulțumim foarte mult, domnule Petrescu, pentru intervenția dumneavoastră la România Politică. Aș vrea să mergem mai departe cu discuțiile aici, în platou, dar aș vrea să schimbăm și subiectul, să venim puțin aici, la noi, în România, Oana Florea, pentru că avem de aproape o săptămână un caz care ne-a tulburat pe toți și care pare că nu se mai sfârșește și scoate așa la suprafață extrem de multe lucruri care se întâmplă sau care ar trebui să se întâmple la poliție și nu se întâmplă, de la cei care ne așteptăm să ne păzească. Am văzut că astăzi au ieșit din nou reprezentanții GPR într-o conferință de presă în care ne-au anunțat că poliția română vrea să cumpere 400 de aparate drug test, dar are bani doar pentru 244. Da, dar la fel de bine am auzit și declarațiile premierului, care a spus că guvernul o să pună la dispoziție suma necesară dacă este nevoie să se facă, să se dea drumul la licitații, că se vor găsi bani. Din primul moment când am auzit despre cazul ăsta, exact la asta m-am gândit, că deși există la nivel european o strategie antidrog și la noi există legislație și multă maculatură, totuși România nu conștientizează încă importanța acestei strategii și pericolul traficului de substanțe ilicite și consecința asupra tinerilor. Și chiar exact la asta m-am gândit în momentul ăla, că trebuie cineva să se aplece asupra acestei problematici. Și cred că dacă judecătorii o să se ocupe de partea asta de vinovăție, împrejurările accidentului și așa mai departe, partea asta administrativă revine clar Ministerului de Interne, pentru că ceea ce se întâmplă la Constanța este evident că se întâmplă și la nivelul altor județe. Adică, în special în locurile unde sunt aceste concerte, spectacole în aer liber, pe zile în șir și așa mai departe. Se întâmplă și în jurul școlilor. Și da, deci cumva, nu, cred că nu s-a înțeles la nivel micro și macro. Adică, de la părinți, de la învățători, de la educatori, până sus, că trăim într-o epocă în care drogurile au luat amploare și că trebuie să și acționăm, nu numai să spunem, vai, vai, ce rău e. În special, vorbesc și la psihologi, la orele de dirigenție, adică cumva mă bucur că se deschide această cutie a Pandorei și trebuie... Poate trebuie să discutăm mai mult despre asta și în spațiu public. Nu trebuie să discutăm, trebuie să vedem exact care sunt consecințele acestui raport, că văd că au început să cadă capete, dar nu e suficient. Păi, nu rezolvă problema, problema este de sistem. Au căzut niște capete la... Eu sper ca aceste concluzii să fie așa, ca un ghid de greșeli pe care să le îndreptăm cu soluții aplicate în teren.
de la dotarea poliției până la acele, cum să spun eu, ce nu găsim în legislație, un fel de reguli și regulamente pe care să le aplice. Normele. Când ai găsit în mașina cuiva droguri, păi în momentul ăla nu mai pleacă de acolo. Că e drogat, că nu e drogat, că ți se pare ție că e în regulă, că nu ți-a ieșit la test ceva, că ar fi tras ceva. Nu, nu există, mașina mai pleacă de acolo. Asta mă gândeam, că ar trebui niște reguli clare. Pentru că am auzit un polițist care spunea că, știți, în legislație scrie dacă noi considerăm că persoana în cauză are semne sau ceva de genul, semne e ceva relativ. Poți să... De care nu poți să-ți dai seama sau exact, gândești expert dacă ești un agent tânăr, cum erau cei care l-au oprit pe acest băiat, da, care aveau experiență de 8-9 luni și care nu erau pregătiți pentru ceea ce făceau, adică să verifice, să pună un drug test, să îi pună un alcool test. Deci, clar trebuie mers pe două căi. Prevenție și combatere. Partea de prevenție făcută până educație. Și să știți că educația chiar și pentru părinți. Deci sunt părinți disperați care au copii cu probleme profesori. Și care sunt efectiv depășiți de situație. Deci partea de combatere, unde aici, într-adevăr, avem un rol important și la nivel de Europol. Noi suntem apreciați la nivel. Eu sunt membru în Comisia de Control la Europol. Noi, la nivel european, poliția română este apreciată prin ceea ce face acolo. La mandatele de arestare, răspunde prompt, colaborează, trimite informații. Deci putem și știm. Haideți să aplicăm și la nivel național. Haideți să fim și la nivel național. Pentru că, uite, costă vieți. Nu e o joacă. Iar din traficul de droguri, să știți că se fac bani grei. Bani grei. Și nu poți să ai pretenția să lupți cu arme inegale. Adică aceste rețele dispun de mijloace sofisticate și de resurse financiare și poliția română să n-aibă un drug test, nu știu, decât unul la nu știu câte secții. Au fost și sunt în continuare probleme. Domnul Mihail, avem... Poliția română vrea să cumpere 400 de aparate drug test și a dat seama că au bani pentru 244. Într-adevăr, domnul Ciolacu spune astăzi că nu vor fi probleme financiare pe această parte, măcar pe această parte, dar vă întreb așa, ați înțeles de ce nu au fost cumpărate, achiziționate până astăzi mai multe aparate drug test? De ce am avut 100 și ceva, 170 parcă la nivel național? Bineînțeles, pentru că prioritățile guvernului PSD-PNL nu sunt să cumpere aparat de test, sunt să-și cumpere BMW-uri ca să-i dea comision prietenului domnului Iohannis. Deci au putut să cumpere 600 de BMW-uri, dar nu au putut să cumpere aparate pentru test, cele care erau de fapt prevăzute în acel proiect de achiziție în principal, nu mașinile. Se întâmplă acest lucru pentru că acești oameni nu vor să ia bani europeni cu care să cumpere echipamente pentru poliția română. Întrebați-i de ce nu vor să facă cu bani europeni. Au posibilitatea să facă acest lucru. Nu vor pentru că banii europeni trebuie justificați atunci când sunt cheltuiți. Ceea ce nu e cazul pentru ceea ce dau ei din pix unui prieten de-al domnului Iohannis sau de-al altui prieten politic. Aceasta este cauza principală. Și dacă... Eu am fost șocat de afirmațiile doamnei din platou, doamnei deputat. Domnul Ciolacu spune că se vor găsi bani. Domnul Ciolacu a spus o mulțime de lucruri și singurul lucru adevărat pe care l-a spus a fost cel care a statuat că, de fapt, pentru el contează vorbele, nu faptele. O nouă dovadă, pentru că România nu conștientizează, s-a spus în platou, cineva trebuie să se aplece asupra problemei. Păi hai, că trebuie să acționăm. Deci astea sunt fraze pe care le citesc din intervenția de Adinauri, a colegii la PSD. Haideți să vă explic. De zeci de ani de zile, la Ministerul de Interne, conducerea este fie PSD, fie PNL. Doamna Carmen Dan, domnul Lucian Bode, domnul cu BMW-urile, acum domnul Predoiu. Acești oameni, într-adevăr, nu au făcut nimic, dar nu numai ei. Partidele care au pus acolo i-au lăsat să stea să nu facă nimic, să aducă poliția română în halul în care este în acest moment. Și rezultatul se vede. Trebuie să ne întoarcem la problema fundamentală. Legea există. Nu permiți nimănui care e drogat să se suie la volan. Dacă să aplici legea, trebuie să vrei, trebuie să știi și trebuie să ai cu ce.
Care sunt dotările care există în teren? Ați spus, de-abia acum își pun problema să achiziționeze. Dar chiar și cele existente. Noi din USR am încercat să aflăm ce se întâmplă exact. Am depus întrebări la guvern, la Ministerul de Interne, pe două subiecte. Colega mea, Cristina Prun, a întrebat ce s-a făcut concret pentru prevenție de către Ministerul de Interne. Care este numărul de incidente care implică tineri la volan drogați în ultima perioadă, în ultimii ani? Eu i-am întrebat un alt lucru, tehnic. Câte aparate de verificare există, de testare există, câte dintre ele sunt verificate metrologic și pot genera rezultate care pot fi folosite în instanță? Toate aceste întrebări nu și-au răspunsul, pentru că cei care au fost acolo timp de 10 de ani la conducerea Ministerului, de la PSD, de la PNL, nu au fost interesați și din această cauză mor oameni. Da, aș vrea, domnule Mihail, doamna Florea, să-l urmărim și pe Marcel Ciolacu, pe premierul României, care astăzi, abia de la aproape săptămână de la accident, a avut o primă reacție oficială, publică, dacă vreți, la începutul ședinței de guvern. Să-l ascultăm pe Marcel Ciolacu. Am văzut primele demiteri în scandalul tânărului drogat care a omorât doi studenți în stațiunea 2 Mai. Aceasta a fost, înțeleg, parte din rezultatul anchetei Corpului de Control al Ministrului Afacerilor Interne, care a stabilit anumiți responsabili direcți în această tragedie. Aici nu vorbim doar de simple greșeli personale, și despre lucruri grave care arată că sistemul nu a funcționat într-o situație banală a unui ins oprit în trafic. Din păcate, prin modul în care au acționat, dar și prin comportamentul ulterior, anumiți polițiști au devenit complici morali la crimă. Vreau să-i transmit domnului ministru Cătălin Predoiu, care în acest moment este în drum spre țară de la Viena, care are mână liberă să facă curățenie de sus până jos. Da, sistemul nu a funcționat, spune Marcel Ciolacu, și îi dă mână liberă lui Cătălin Predoiu, ministrului de interne, la 6 zile, să facă curățenie de sus până jos, spune Marcel Ciolacu. Oana Florea, pare așa că tot timpul la noi în țară se iau astfel de decizii, facem curățenie, cum ar spune domnul premier, doar atunci când se întâmplă o nenorocire. Am avut acum parte de o nouă nenorocire, au fost doi tineri care au murit, alți trei sunt la spital, puteau să fie și ei tot acolo, omorâți de un alt tânăr de 19 ani. Practic, avem viața a cel puțin 3 familii în acest moment distruse. Pentru că îmi dau seama că nici familia tânărului Vlad Pascu, cel care s-a urcat la volan, nu este într-o situație foarte bună. De ce luăm astfel de decizii doar pe fond de emoție și atunci când vedem că se întâmplă o nenorocire? N-ar fi trebuit să avem prevenție, inclusiv pe aplicarea legii? Eu asta consider, cel puțin așa se vede de la mine, deși nu lucrez în domeniu, poate cine lucrează în domeniu știe mai multe. Mie mi se pare că nu s-a conștientizat cu adevărat care este problema consumului și traficului de droguri. Adică suna bine ce se spune de la Bruxelles, strategia Uniunii Europene, până pe câțiva ani, dar cred că nu am conștientizat cât este de grav, pentru că și alte țări au această problemă. Acum, hai să nu ne îmbătăm cu apă rece și să spunem că vom lua măsuri și tinerii noștri se mai drogheze de mâine. Bineînțeles, nu. E o luptă pe termen lung și foarte lungă. Da, uitați-vă ce se întâmplă și în alte țări, au aceeași problemă, adică e o luptă de durată și necesită, cum să spun eu, să stăruiești pe acest drum, pentru că poate nu e prea consecințele târziu. Sunt... Asta care sunt. Poate nu mai avem trebuie timp neapărat, să mai salvăm, doamne, o generație, că altfel pare un pic, așa, o generație cel puțin pare un pic pierdută. Eu cred că îmi pare rău lucru. Și spun condoleanțe familiilor că s-a întâmplat asta. Dar mi se pare cumva că a fost așa ca un ceas deșteptător pentru autorități. Pentru că e clar că s-a greșit acolo. Este clar. De-aia au și căzut capete. Adică dacă oamenii și-ar fi făcut treaba, omul ăla a plecat pe jos acasă sau cu taxiul.
da. Vreau să plece acasă. Era cazat acolo, înțelegem, avea prieteni. Mă rog, deci nu mai pleca cu mașina de acolo, clar. Acum, da, eu de-abia aștept să văd acel raport și în urma lui de-abia aștept să văd ce măsuri se iau. Și eu sunt mamă de adolescent și știu ce se întâmplă în liceele din România. Și cred că toți părinții asta am vrut să zic, că toată lumea știe ce se întâmplă, dar pare așa că până acum am ascuns tot așa sub preș, era foarte frumos și părea așa că nu vedem că oamenii, copiii în general din jurul nostru consumă droguri. Radu Mihail, abia acum a văzut Marcel Ciolacu că sistemul nu funcționează și că ar fi fost inclusiv polițiștii, spunea Marcel Ciolacu că au o complicitate morală pentru moartea celor doi tineri. Domnul Ciolacu are o problemă mare cu vizibilitatea. El nu prea devine general. Spre exemplu, spunea, l-am ascultat de noi, că a văzut primele demiteri. A văzut domnia sa un raport în urma căruia un oficial român se demite pe cineva? Eu n-am văzut așa ceva. Nu cred că cineva l-a văzut. Și am înțeles că nici n-ar fi demiteri. De fapt, că oamenii și-au dat ei demisia. Și întrebările fundamentale sunt ok, de cei patru pleacă acasă cum? I-a convins cineva să-și dea demisia? O să plece cu pensii speciale? Dar șeful lor, de ce e mai puțin responsabil decât sunt ei? Aceeași întrebare am pus și eu ieri, domnule Mihail, aceeași întrebare, încă n-am primit răspuns, însă astăzi... Când am mai pus această întrebare, pe surse mi s-a transmis că nu este exclus ca mâine, atunci când vine raportul final al anchetei de la IPJ Constanța, să iasă domnul Predoiu și să ne anunțe într-o conferință de presă că domnul Glugă, da, cel care conduce IPJ Constanța, ar putea să plece acasă la o săptămână de la acest accident, deși în urmă cu o săptămână îl vedeam pe domnul Glugă, care ne explica câte erori s-au făcut în câteva ore și cum s-a ajuns la acest accident. USR îi cere lui Marcel Ciolacu să-l demită pe Predoiu. Buba groaznică în poliția română este faptul că ministrul de interne nu este capabil sau nu vrea să se ocupe de restructurarea poliției române, să se ocupe de probleme simple și grave pe care le are poliția română și despre care am discutat un pic, începând de la achiziții și de la modul în care sunt tratați cei care nu-și îndeplinesc datoria. Am auzit adineauri expresia că nu am conștientizat, nu s-a conștientizat. Păi, dacă nu sunt în stare să conștientizeze domnii Ciolacu, domnii Predoiu și toți cei din jurul lor, stai să plece acasă. Era vorba de toată lumea, domnule Mihail. Eu vorbeam la modul general, noi ca țară, pentru că această problemă este de zeci de ani. Dacă guvernul României nu este capabil să conștientizeze, trebuie să plece acasă. Guvernul României este cel care trebuie să ia măsuri pentru a ajuta... Da, USR-ul care a fost și el la guvernare, am înțeles câteva luni, n-ați făcut nimic, dar USR-ul a propus și el programe, proiecte, ziceați de fonduri europene, ați propus și cineva a zis nu e bine sau cum? Deci până la urmă să știți că faptul că faceți imagine și PR să vă cățărați pe treaba asta, să faceți imagine, nu rezolvă problema. Deci faptul că dați vina pe ei și pe ei, cred, nu rezolvă problema. Problema este ce faci de aici încolo să apere acești copii și acești tineri. Problema e de ce nu au fost cumpărate până acum. De ce nu au fost cumpărate acele echipamente până acum? Au trecut 12 luni de când BMW-urile sunt la curtea ofițerilor din MAI și testele nici măcar nu sunt într-o licitație. Explicați-mi, vă rog, acest lucru. Ba da, e început de licitația, domnule Mihail. Când miniștrii PNL succesiv nu s-au ocupat de acest subiect. Au tăcut mâlc. N-au zis nimic, absolut nimic. Da, Când l-a chemat pe domnul Predoiu în Parlament, cum s-a comportat PSD-ul și cum l-a tras la răspundere pentru toate aceste lucruri? Zero. Liniște. Nu vă pasă. Da, aș vrea să vă întreb, domnule Mihail, cu o singură mențiune, faptul că e începută procedura de achiziție a celor 400 de aparate drug test. Da, știți când a început? Având în vedere că se pot depune oferte până la 31 august, bănuiesc că acum foarte de curând. Dar înainte de... BMW-urile au fost luate anul trecut. Da. Și trebuiau luate întâi testele și după aia BMW-uri. Asta e tragedia în țara asta. V-aș întreba, domnule... Noi, USR, asta am pus în toată documentația pe care am făcut-o și asta ar fi trebuit respectat. Este același lucru pe care îl vedem cu scanerele de la vămi. USR a pus în PNRR bani pentru scanere la vămi ca să nu se treacă ilegal cu marfă. PNL și PSD nu vor să le ia cu bani europeni. Este exact același fenomen. Eu nu cred că e adevărat. Nu vor. Ce aia nu vor?
Da, păi, până ați fi vrut, ați spune cu două lucruri. Da, ați spus piste de bicicletă în câmp, în sate, care n-au canal și gaze. Și, în schimb, nimic. Acum spuneți că PSD și PNL sunt două partide care nu vor să facă și să dreagă. Deci să știți, departe de faptul că PNRR-ul ăsta este ideal, da, că e o mizerie până la urmă, dar noi trebuie să luăm acești bani. Așa că dacă acolo scrie ceea ce spuneți dumneavoastră, pentru că eu nu pot să verific în acest moment, cu siguranță se va face, pentru că nu ne permitem să pierdem acești bani. Se va face. Am auzit fraza asta de la domnul Celacu și de la colegii dumneavoastră și văd și de la dumneavoastră acum permanent. Se va face cândva. Spuneți-mi, vă rog, din cele există acele clar reforme un termen în PNRR pentru această achiziție, le-a propus acum două luni. Că desfințează instituții, că taie din cheltuieli, că totul va fi bine cu cheltuielile statului. Ce s-a întâmplat în două luni de zile? Să vă spun eu, zero, nimic, absolut nimic. Și vreți să cred că dumneavoastră îmi spuneți acum că se vor face lucruri și noi o luăm de bună. Spune, da, dumneavoastră, se vor face, stăm liniștit, PSD-ul veghează, Ciolacu numai la asta se gândește. Nu, domnul Ciolacu nu se gândește la asta. El se gândește cum să meargă la Bruxelles, să încerce să-i mai îmbârlice pe oamenii aia, să le spună că el ar fi în stare să facă ceva pe niște cifre care arată clar că nu numai că nu poate, dar nici nu vrea să facă ceva pentru a reforma României. Bun, acum pot să vorbesc, da? Deci, aberațiile alea din PNRR trebuie respectate în forma în care sunt. Puteți să dați un exemplu precis? Păi am înțeles că nu sunteți, de exemplu, de acord să se taie acele facilități pentru IT, agricultură, construcții. Dar în jalonul 208, dar dacă mi-amintesc eu bine și îl și caut, se recomandă să nu mai avem facilități pentru ei. Și dacă știam că discutăm despre asta, le și printam și le aduceam. Deci, vă rog, nu mai criticați lucruri pe care le-ați scris acolo și cu care acum nu sunteți de acord și nu mai vorbiți peste mine, că eu am tăcut și v-am lăsat să terminați. Păi da, dar eu știu ce scrie în PNRR. E, serios? E bine că dumneavoastră știți, PNRR, pentru că eu când l-am cerut în Parlament să-l citesc, nu l-ați pus la dispoziție, estimate domn. Eu l-am citit după ce l-ați urcat pe site-ul Comisiei Europene și apoi l-am citit. Iar vorbiți peste mine, dar nu este normal. Eu vă aștept să terminați și dumneavoastră vorbiți peste mine. Eu, parlamentar, în sală, am vrut să citesc PNRR-ul. A venit domnul Ghinea, mi-a povestit povestiri din PNRR, iar numai la comisie, nu la plen, la comisia de resort ați dat două sau trei pagini, mi-au spus colegii membri în comisia respectivă. Ați ținut PNRR-ul la secret. Noi l-am aflat după ce s-a bătut palma cu comisia și l-am descărcat de pe site-ul Comisiei Europene. Vreau ca oamenii să știe și să înțeleagă, nu mai mințiți. Pentru că aia nu a fost transparență. Doamne, dar nu mai contează. Adevărul acum a fost suntem aici, demonstrat, da? Răzdemonstrat. Acum suntem aici, avem obligația să tragem acești bani pentru România și o să-i tragem. Niciun caz mai acceptabilă. Repetați lucruri neadevărate. Domnul Ciolacu a avut în mâinile domniei sale PNRR-ul la momentul în care era aproape finalizat, deci înainte de a fi finalizat, a știu foarte bine ce înăuntru și eu, odată cu el, tot PSD-ul. Vă rog frumos, nu vorbiți în numele domnului Ciolacu, pentru că nu este prezent ca să nege această realitate. Cu două mâini. Noi n-am vrut să dezbatem. Așa că a terminat subiectul. E terminat un an subiectul. Faptul că încercați în acest moment grav. Nu e deloc terminat. Acest PNRR trebuie aplicat și mi se pare că s-a terminat. Tocmai când desfășurare. Noi discutăm de ce poliția română nu își face treaba și de ce politicieni precum Predoiu și Ciolacu nu oferă poliției române cele necesare pentru a-și face treaba. Aș vrea să vă întreb, domnule Radu Mihail, mult mai amplă discuția despre poliția română. Domnule Radu Mihail, aș vrea ca săptămâna viitoare, atunci când începe sesiunea parlamentară, aș vrea să văd din partea opoziției, mai ales de la USR am așteptări, să îl chemați pe domnul Predoiu în Parlament, să dea explicații cu privire la ce a fost acolo, la ce are de gând să facă mai departe, puteți face asta la ora guvernului sau chiar printr-o moțiune simplă pe care puteți să o depuneți, nu vă împiedică nimeni să depuneți o moțiune simplă la Parlament, însă așteptăm să vedem că până la urma urmei domnul Predoiu că e bun, că nu e bun, e acolo în funcție de vreo două luni de zile. Nu e chiar, nu putem să îi punem în cârcă absolut toate neajunsurile de la poliția română. Stați puțin, dar cum rămâne cu responsabilitatea guvernului în sine? Pentru că acolo există continuitate. Domnul Predoiu a fost în guvern. Domnul Predoiu îi urmează domnului Bode, care este de la Partidul Național Liberal. Partidul Național Liberal conduce de 4 ani continuu Ministerul de Interne. Deci responsabilitatea este continuă. Nu e așa că stați puțin că eu am venit, sunt mic, nu știu nimic, doar de 2 luni lăsați-mă în pace să mă prind. Domnule, când l-ai pus pe omul ăla acolo, când domnul Iohannis i-a pus patronamaua că e ministru, trebuia a doua zi să facă treabă, că de-aia e ministru, dacă nu să plece.
4 ani de zile ministerul a fost la PNL, este încă la PNL, după 4 ani de zile continuă să fie la PNL, nu poate invoca faptul că are doar 2, 3 sau 4 luni de mandat, când el însuși a fost în guverne aproape 2 ani. Dumneavoastră, cei din opoziție sau dumneavoastră personal, ați identificat anumite, nu știu, probleme foarte clare pe care le are poliția română, în afară de achiziția de BMW-uri și de faptul că nu au suficiente aparate dracte sau că nu știu să le folosească, sau motivele pentru care s-a ajuns în această situație? Pe subiectul, v-am dat două exemple foarte clare. Unul este cel pe care l-ați menționat și care este cel legat clar de cazul în speță și este cel mai evident. Al doilea pe care l-ați luat în discuție este cel cu scannerele pentru vân. Sunt subiecte foarte simple, foarte clare. Dar aici vorbim de niște agenți care nu au putut să aplice legea clară sau care au fost opriți să aplice legea. Absolut, nu absolut. Nu mai vorbim de dracte sau de BMW-uri. Pentru bineînțeles. Că dar problema... aici vorbim despre ce vă spuneam la început, despre resursa umană și despre responsabilitate. Noi am cerut și cerem încă o dată demisia, să fie demis domnul Predoiu și să ne uităm ce se întâmplă cu tot ce este sub domnul Predoiu. Domnul Despescu, care e acolo înșurubat de atâția ani. I-am cerut demisia de atâtea ori. I-am explicat și de ce. Modul în care este pregătită Poliția Română, modul în care se fac promovările în Poliția Română. Toate aceste subiecte, bineînțeles că le-am cerut ca răspunsuri de la domnul Bode înaintea domnului Predoiu și evident că le cerem și de la domnul Predoiu, da, care sperăm să dispară cât mai repede pe firmament. Doamna Oana Florea, credeți că motivele sunt doar unele politice sau avem o problemă de sistem pe care a fost moștenită de la ministru la ministru? E evident că e o problemă de sistem, pentru că este o problemă veche. Da. Vedem oameni, cum spunea, vedea și domnul Radu Mihail, dea exemplu pe domnul Despescu, care este acolo și care se ocupă, da, este secretar de stat, dar se ocupă de Poliția Română și n-a fost schimbat politica, să spun așa. Eu cred că se așteaptă ca această anchetă să se termine, să se încheie și să se vadă acolo care sunt greșelile din punct de vedere administrativ până la urmă. Cum spuneam, asta cu vinovăția, partea penală, e treaba procurorilor și a judecătorilor. Revin la ce spuneam inițial. Eu mă bucur foarte tare că această discuție are loc, pentru că problema este mult mai complexă și nu e vorba de dotări, e vorba de pensionări înainte de, da, pensionări la 40 de ani. Speciale, e vorba de promovări pe meritocrație. Adică problema este mult mai complexă și ea este de ani buni. Eu sunt încântată că se dă vina pe PNL, eu nu sunt de la PNL, deci nu e treaba mea să apăr PNL-ul acum. Dar eu cred că trebuie să privim, eu cred că trebuie să privim de fapt constructiv. Suntem acum aici, ce facem în continuare? Eu aștept ca după rezultatele acestei anchete administrative a ministrului Predoiu, eu aștept soluții, eu aștept măsuri, eu aștept să se schimbe în bine lucrurile. Asta cu e vina X sau Y pe mine și pe ceilalți părinți ca mine, nu știu dacă ne încălzește. Ne încălzește, hai de acum încolo să facem să nu se mai întâmple. Dacă reușim să facem să nu se mai întâmple astfel de lucruri, dacă reușim să facem reguli clare pentru polițiști care poate să fie polițiști de o lună, dacă are să știe foarte clar în astfel de situații, eu trebuie să fac asta și asta. Pentru că, revin, dacă își făceau treaba sau dacă știau cum să-și facă treaba, omul ăla nu pleca. Înțelegem așa pe surse că ar fi sunat la niște superiori ca să ceară ajutor pentru a ști cum să aplice legea și ce să facă și că nu li s-a, n-au primit niciun fel de ajutor. Cu toate acestea, după câteva luni de muncă, s-au trezit că vor fi cercetați pentru abuz în serviciu. Nu descurajează asta alți tineri care poate își doresc să facă o carieră în poliție? Eu aștept, în primul rând, aștept rezultatele acestei anchete, pentru că atunci o să aflăm adevărul, că așa știm persuse, că s-a sunat, că a zis, că a făcut, am auzit foarte multe știri în ultima, în ultima perioadă. Lucrurile sunt certe, da, în privința abuzului în serviciu. Sunt niște agenți tineri. Dacă sunt cercetați, înseamnă că nu e neapărat să fie și găsiți vinovați. Nu descurajează cumva noile generații care poate își doresc să devină polițiști și văd aceste situații și aceste dezbateri la televizor? Să știți că aici este foarte subiectivă treaba, pentru că este posibil ca omul ăla să știe în momentul în care a intrat în funcție ce trebuie să facă și totuși n-a făcut, a dat telefon. Mm-hmm. Sau, partea cealaltă, nu erau niște reguli clare, a sunat și șeful n-a știut ce să-i spun. Adică aici este clar un... cum să spun, sunt împrejurările clare pe care noi nu le putem generaliza pentru că nu știm faptele. Dar revin,
Dacă noi reușim în urma acestei nenorociri să facem să nu se mai întâmple asta, este deja un plus. Dacă noi reușim să facem ca poliția română să fie respectată, că și aici avem o problemă, ați văzut la televizor oameni care efectiv iau polițiști în râs sau în bajocură. Da, categoric. Asta nu se întâmplă, am locuit 2 ani în Belgia. Acolo nu vezi așa niciunde ceva. Niciunde la Dar știți cum e? E reversul medaliei, pentru că acolo poliția este foarte violentă, te-a pus pe capotă imediat. La noi, dacă faci așa ceva, exagerezi. Deci, cumva, trebuie un echilibru în toate aici. Numai cine este expert în domeniu, eu doar îmi spun un punct de vedere. Dar e clar că cu adevărat suntem cu toții vinovați dacă nu schimbăm ceva. Da, aș vrea să îi dau cuvântul domnului Mihail așa spre final de emisiune și să vă întreb dacă dumneavoastră erați astăzi ministru de interne și avea loc o astfel de tragedie, ce ați făcut, domnule Mihail? Cel mai important lucru este să ai informația, să ai faptele și să poți să iei decizia. Dar dacă eu aș fi fost ministru de interne și partidul meu, dacă ar fi fost în... ar fi avut responsabilitatea Ministerului de Interne în ultimii 4 ani, lucrurile s-ar fi întâmplat cu totul și cu totul altfel în pregătirea a ceea ce trebuie să se întâmple cu polițiștii care sunt în astfel de situații. Am ascultat adineaur cum ar trebui să așteptăm să se întâmple ceva. Haideți să vă spun eu, cazul Onești vă spune ceva, secția 16 din București vă spune ceva, cazul Pitești vă spune ceva, cazul Bolintin Vale vă spune ceva, atentatul de la Arad vă spune ceva. După fiecare dintre aceste evenimente au venit guvernanții noștri, cei mult cunoscători, să ne spună că stați liniștiți, că datorită acestui dezastru noi vom lua măsuri și se va îmbunătăți situația. Ați văzut vreo îmbunătățire? Astăzi discursul PSD și al PNL este același. Așteptăm să vedem concluziile și bineînțeles că vom lua niște măsuri. Și al PSD este același, că nu a fost la guvernare sau a fost prea puțin la guvernare, dar abia aștept anul viitor, domnule Mihail, să poate câștigați alegerile, poate reușiți să ajungeți la conducere, la guvernare și să schimbați dumneavoastră tot ce înseamnă pe Ministerul de Interne și nu numai. Eu vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de noi și continuăm și în cea a doua parte a emisiunii după o scurtă pauză de publicitate. Rămâneți pe Prima News. Bună seara, doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la o nouă ediție la România Politică. Vă spuneam că în cea a doua parte schimbăm invitații, schimbăm și subiectele, discutăm din nou despre măsurile fiscale, așa cum v-am obișnuit. Însă de această dată avem informații noi. Marcel Ciolacu a anunțat că va merge în Parlament, guvernul își va asuma răspunderea în fața Parlamentului pentru aceste măsuri fiscale. Asta înseamnă că Marcel Ciolacu și întregul cabinet riscă să plece acasă în cazul în care opoziția, bineînțeles, depune o moțiune de cenzură și aceasta strânge suficiente voturi, astfel încât acest guvern condus de Marcel Ciolacu să plece acasă. Dacă e bine, dacă nu e bine, dacă își dorește Marcel Ciolacu sau nu să plece acasă, să nu mai conducă executivul acum în prag de alegeri, vom încerca să aflăm astăzi de la invitații noștri și eu să vi-i prezint pe rând. Așa, Ionuț Troie este purtător de cuvânt al Partidului Național Liberal și este într-o intervenție telefonică directă alături de noi. Bună seara! Bună seara, mulțumesc pentru posibilitate. Ionuț Moșteanu este purtătorul de cuvânt al USR și este de asemenea într-o intervenție telefonică direct alături de noi în această seară. Bună seara! Bună seara! Și din partea Partidului Social Democrat este alături de noi printr-o intervenție Skype Florian Bodoc, senator din partea PSD. Bună seara! Bună seara, să rămână directora telespectatorilor dumneavoastră și mulțumesc pentru invitație. Și în platou alături de mine, revenit recent din concediu, Sebastian Zachman, realizator Insider Politic. Bine ai venit, cred că pentru prima dată la România Politică, așa, pentru în platou? Pentru prima oară în studio, dar am mai fost în direct. Da, te mai așteptăm oricum ca să comentăm că urmează aparent și o toamnă dificilă pe scena politică. Aș începe mai întâi cu domnul Stroie și asta pentru că astăzi, după anunțul lui Marcel Ciolacu că va merge în Parlament cu măsurile fiscale, cu mandatul pe masă, cei din Partidul Național Liberal au părut foarte surprinși de decizia luată de Marcel Ciolacu și au fost chiar supărați, așa, nu public, pentru că nu și-au permis, că nu știau de acest anunț pe care urma Marcel Ciolacu să-l facă. Înțelegem că știa domnul Ciucă, în schimb, domnule Stroie. Există în orice partid un anume nivel de decizie, bineînțeles, și informare. S-a făcut acest lucru, s-a stabilit, s-a discutat în cadrul coaliției, la nivelul conducerii celor două partide,
Până la urmă, credeți-mă, nu cred că deranjează pe mine. Fiind vorba de un gest cât se poate de transparent, este vorba de o asumare explicită a acestui pachet de reforme din partea primului ministru și, bineînțeles, a guvernului Ciolacu. Este o procedură constituțională la îndemâna primului ministru și, în mod evident, că această decizie a angajării răspunderii pe acest pachet este una agreată de altfel și susținută de întreaga coaliție. Așadar, nimeni n-ar avea motive de supărare sau surprindere. E o procedură care ți asigură o trecere mult mai rapidă a măsurilor și, bineînțeles, ți asigură și constituționalitatea deciziilor, pentru că niciodată n-ai fi putut modifica legi organice prin ordonanță de urgență, ci doar prin această procedură accelerată de angajare a răspunderii. Da, s-ar putea... transparent, public și fără niciun fel. S-ar putea să fie colegii de dumneavoastră din PNL supărați care să voteze o eventuală moțiune de cenzură, tocmai pentru că nu știau sau poate nu sunt de acord cu măsurile fiscale pe care le va propune guvernul condus de Ciolacu? Nu, cu siguranță nu. Nu va exista această situație. De altfel, era evident că ne doream să adoptăm aceste măsuri cât mai urgent posibil și această situație de reală urgență e dată, bineînțeles, de efectele pe care le urmărim, efectele benefice pe care le urmărim la nivelul încasărilor bugetare, bineînțeles, pentru a avea în aceste ultime patru luni ale anului o încadrare cât mai apropiată în ținta de deficit asumată. Da. Domnule Stroie, dar de ce n-ați lăsat procedura firească să curgă ca la orice proiect de lege? Să-l mai vedem și pe noi, pe domnul Câțu, colegul dumneavoastră de partid, cum îl critică pe Marcel Ciolacu în plen, să mai vedem pe doamna Șoșoacă cum vine cu drapelul, să mai vedem puțin spectacol pe acest proiect de lege. Dumneavoastră sunteți un diarist mai mult decât experimentat și foarte bine informat. O procedură de dezbatere parlamentară ar fi durat foarte mult. Evident că cel puțin o lună de zile practic ar fi existat dezbatere pe acest proiect și practic am fi minimizat șansele de a avea efectul scontat și de a practic promova aceste măsuri ca să rezolvăm problema încadrării în ținta de deficit bugetar. De altfel, în dezbaterea publică, care a durat aproape două luni de zile, tot timpul a fost invocat această... Care dezbatere publică, domnule Stroie? Că am discutat niște informații apărute pe surse, niciodată nimic concret. Au fost discuții cu toată zona asociativă a patronatelor, cu cei din zona IMM-urilor, cu cei vizați apropo de eventuale diminuări a reaparatului guvernamental și instituțional. Domnule Stroie, da, sunteți de acord până la urmă cu... L-am purtat cu foarte mulți, au fost propuneri venite din partea Ministerului de Finanțe, analize economice și partidele au contribuit, bineînțeles, cu propunerile lor. Nu este în momentul de față, pentru că ultimul pas va fi, bineînțeles, agrearea acestui pachet cu Comisia Europeană. Iar după aceea, cu siguranță, îl vom promova și în Parlament, odată ce începe sesiunea parlamentară, probabil la începutul sesiunii parlamentare. Domnule Stroie, sunteți de acord cu acea taxă pentru multinaționale propusă de PSD? Pe cifra de afaceri? 1%. Ar fi nedrept din partea mea să anunț sau să copiez modelul altora care, eu știu, au afirmat în ultimul timp că s-ar fi luat decizii clare în privința anumitor măsuri. Există propuneri, da, din partea ambelor partide, există propuneri din partea patronatelor, există propuneri din partea tuturor, dar e prematur și n-aș vrea să mă pronunț eu înaintea Ministerului de Finanțe sau înainte de a avea un agreement general pe tot pachetul. Da. Până la urmă, știți, și politica este o artă a compromisului și, în mod evident, fiind două partide diametral opuse pe spectrul politic românesc, de stânga și de dreapta, fiecare are de promovat propriile idei și propriile soluții. Până la urmă, va fi un pachet agreat și deci încă nu este agreat. Deci încă nu este cu totul agreat acest pachet pe măsurile fiscale. Există în momentul de față o formă care s-a prefigurat în urma discuțiilor pe care le-am purtat, am spus toți cei implicați sau vizați de aceste modificări, dar nu este o decizie finală luată. Probabil că urmare a
discuții care va exista între primul ministru și cei trei miniștri care vor merge la Bruxelles, împreună cu Comisia Europeană, vom agrea forma finală. Da, domnule Stroie, vă mulțumim, știm că aveți puțină treabă în această seară, vă mulțumim că ați fost alături de noi. O să continuăm discuția cu un alt domn Ionuț, de această dată din partea opoziției, Ionuț Moșteanu, care ar trebui, de la care aș aștepta să-mi spună, în primul rând, dacă se va depune o moțiune de cenzură în cazul în care guvernul își asumă răspunderea pe măsurile fiscale. Cred că mă pune împotriva, se opune creșterii taxelor, asta să fie foarte clar, am spus-o de fiecare dată. PNL și PSD au dovedit că nu pot gestiona bugetul, au spart o grămadă de bani, diferența de cheltuieli la jumătatea anului între 2023 și 2021 este de 66 de miliarde de lei. 66 de miliarde de lei sunt 3 autostrăzi Pitești-Sibiu, ca să înțeleagă cei care se uită la noi, cam cât au spart ei la jumătate de an, diferență față de 2021. A, nu față de un an pandemic, să zic, și cel dinainte. Și în 2021 au fost cheltuieli din cauza pandemiei. Ei zic că economia și-a revenit și cu toate astea au spart o grămadă de bani, au trăit pe datorie și acum vor să pună nota de plată în buzunarul celor care muncesc. Celor care muncesc, ca antreprenori, business privat, investitori și așa mai departe. Și cu asta nu suntem de acord. Nu suntem de acord pentru că am văzut că nu pot gestioneze mai. Deci ne opunem oricărei creșteri de taxe. Observ că nu mă se mai vorbește deloc despre reducerea cheltuielilor statului, pentru că până acum vreo 5-7-10 zile ne spuneau strângem și noi statul cu reaua și mai luăm un pic și de la privat ca să trecem peste hopul ăsta, pe gaura asta pe care toți i-au generat. Acum nu mai zic nimic de stat. Există tot felul de informații pe surse. Eu nu vreau să discut informații pe surse. Dar așa, dacă mă iau după ce a spus domnul Ciolacu în ultimele zile și după ce a spus astăzi, aproape că pare că e un serist. A constată că statul este prea gras și foarte multe sinecuri și foarte multe instituții, adică ceea ce noi spunem de când suntem în politică, de 7 ani de zile, zici că e un serist, domnul Ciolacu, mai convine să-i trimit o adeziune. Dacă l-aș crede, aș fi naiv, pentru că fix PSD și PNL, marile partide, au înțesat administrația din prima comună și până la Palatul Victoria cu oameni de partid care împing vânt pe niște culoare. De-aia am ajuns aici, după atâția ani, și ei s-au trezit acum că nu mai sunt bani în bisterie, pentru că tot i-au secătuit bisteria. Da. Aștept să vă măsurile, că poate zice domnul Ciolacu, cum a spus că a constatat că statul cheltuie prea mult, poate vom vedea în asumarea răspunderii o chestie minunată în care se jumătățește aparatul de stat sau taie consiliile județene, iată, 17 miliarde de lei anual cheltuieli de funcționare pentru consiliile județene. Noi nu avem nevoie de consiliile județene, să știți, niște chestii rămase după vremea lui Neanicu. Chiar nu e nevoie de ele. Și atunci o să zic, da, doamne, votez cu două mâini, nu mai punem nicio moțiune. Dar nu cred că o să se întâmple, de fapt, sigur că nu se va întâmpla. Va încerca să pună noi biruri, noi taxe, să bagem una în buzunarul celor care muncesc. Deci moțiunile de cenzură, domnule Moșteanu, moțiunile de cenzură, clar, da? Da. Cu semnătură? Adică clar, cum clar? Așa, clar, cu ce semnătură? Dacă, domnul, dacă textul cu care vine Ciolacu în Parlament este în legătură directă cu ce spune Ciolacu la televizor, atunci înseamnă că o să fie minunat, reduce aparatul bugetar. Și atunci nu avem de ce să depunem moțiune. Păi, domnul, eu cred că nu o să fie așa. Domnul Cătălin Drulă, președintele USR, spune că va iniția o moțiune de cenzură împotriva guvernului PNL. Dacă Marcel Ciolacu își asumă răspunderea pentru creșterea taxelor. Deci dacă nu există creștere de taxe, nu depuneți moțiune. Păi nu avem de ce, dacă nu există creștere de taxe. De ce să depunem moțiune? Că înseamnă că doar scade de la stat și este ceea ce am spus și noi de 7 ani, tocmai v-am spus. Da, statul român e un stat prea gras care face prea puțin pe bani prea mult pentru că PSD și PNL l-au împânzit de sinecuri. Și dacă face asta, atunci e rău meu Ciolacu. Cu cine depuneți moțiune de cenzură? Cu ce semnături, cu DMR, adică? Cu Forța Dreptei, cu Reper, cu câțiva independenți. Suntem așa și cred că și cu câțiva peneliști din ce discuții am mai avut. UDMR semnează moțiunea de cenzură? Ați discutat cu Chelemen Bună? O să fie niște discuții. Așteaptă toată lumea să vadă textele. Deci care e textul ăla? Ce măsuri sunt? Toată lumea așteaptă acest... Aveți suficiente? Vorbim discuții acum de 2 luni de zile. Domnul Zahman, domnul Șara Bernaschi, de 2 luni de zile vorbim la televizor
pe surse, pe tot felul, ați zis și noastră mai devreme, tot felul de frânturi de pe Facebook, a zis unul, a zis altul, am găsit un document pe care și l-a asumat nimeni. Ce asta? Asta e guvernare? E un bambilici. De 3 luni de zile nu s-a luat nicio măsură, nu s-a redus un leu din cheltuielile statului. Da. Domnule Bodog, vă așteaptă aparent așa o moțiune de cenzură. S-ar putea totuși să strângă cei de la USR suficiente semnături, dar întrebarea este, vor strânge suficient de voturi astfel încât să plecați acasă de la guvernare? Deci, cei de la USR își fac datoria. Sunt în opoziție și ăsta cred că e și motivul pentru care doresc să facă moțiune de cenzură și cred că vor depune moțiune de cenzură indiferent ce va scrie în actul normativ. Pentru că, așa cum am spus și mai devreme, își fac doar datoria. Însă, nu știu, aritmetica e destul de clară, eu nu știu cu cine și cum ar putea să dea jos guvernul, doar dacă fac alianță cu AUR, cu care au mai avut, cred că, înțelegeri subterane, sau dacă reușesc să convingă din arcul guvernamental pe cineva, parlamentar din arcul guvernamental, să semneze. Și cred că asta cred că este intenția domnului prim-ministru Ciolacu, să vină în fața guvernului, să scutească practic guvernul de toate aceste comentarii care au apărut în spațiul public pe un act normativ care s-a discutat doar în coaliție și, mă rog, poate au fost scăpate, intenționat sau nu, unele măsuri pentru a se testa reacția publicului, însă așa cum ați văzut, lideri din de ambele părți, numai eu nu vreau să arăt cu degetul spre nimeni, lideri din toate partidele politice au comentat mai mult sau mai puțin dramatic și drastic măsurile care se prefigurează. Cred că domnul prim-ministru își dorește ca această lege să fie trecută prin asumarea politică pentru a separa apele. Să vadă cu subiect și predicat cine este cel care nu își dorește acest pachet de măsuri. Pachet de măsuri pe care vreau să subliniez, îl luăm tocmai pentru a ieși din situația în care se găsește țara. Și ceea ce a spus domnule coleg, eu, așa cum știți, am bunul simț să nu vă întrerup. Dumneavoastră, ca de obicei, intrați peste mine, vă rog frumos să mă abțineți. Am dat toate inerțiile pe care... Să știți că m-am arătat ca pe dumneavoastră, pe dumneavoastră vă supără adevărul. Vă rog să mă lăsați să vorbesc și, pe urmă, dacă vi se dă cuvântul, vă rog să mă contraziceți sau să mă aprobați cum doriți dumneavoastră. Însă vă rog frumos bunul simț, elementarul bun simț pe care eu l-am avut față de dumneavoastră să-l aveți și dumneavoastră față de mine și față de telespectatori. Respect jurământul față de români, domnul Bodog, ați băgat țara asta în gard, 6 de miliarde la jumătate de ani. Dacă în plus față de 2021. Dumneavoastră ca moderatoare nu îl întrerupeți. Eu am să-l rog eu pe domnul Moșteanu să vă lasă să vă terminați ideea, sigur că da. Și să abereze în continuare, că abereze destul până acum. O să vă rog, domnule Moșteanu, să lăsăm pe domnul Bodog să-și continue ideea. Vă rog, domnule Bodog. Această situație, pentru că exact cum a spus dânsul, în 2021 s-au făcut cheltuieli mari. S-au făcut cheltuieli mari cu cei doi miniștri useriști care au cheltuit bani aiurea, au aruncat banii românilor pe fereastră și ne-am împrumutat. Cine, domnul Bodeg? Ziceți cine și am împrumutat. Și suntem... Doamnă, vă rog foarte mult să-i spune să tacă din gură sau să-i opriți microfonul. Da. Nu se poate abține. Stați puțin, domnule Moșteanu. Stați puțin, că vă dau dreptul la replică imediat, exact cum se întâmplă în plenul Parlamentului. Procedură. Nu neapărat că v-a pronunțat numele, dar a zis de USR. Vă rog, domnule Bodog, 30 secunde să vă încheiați ideea. Deci cheltuieli foarte mari în 2021. Suntem în această situație datorită lucrurilor pe care le-am expus. În momentul de față nu avem altă ieșire din această situație pentru români și pentru România. Și nu avem alt mod de acțiune decât a modifica politica fiscală, decât a lua aceste măsuri care sunt dureroase pentru toată lumea. Sunt dureroase și pentru bugetari, sunt dureroase și pentru firmele românești, dar eu cred că aceste măsuri trebuie să vizeze pe toți cei care deci trăiesc. Deci nu scăpăm în niciun fel, domnule Bodog, să ne spuneți România. Domnule Bodog, să ne spuneți dacă trebuie neapărat să majorăm taxe și impozite, pentru că nu mai există nicio altă soluție.
Din ceea ce știu eu, taxe majorate vor fi doar pentru multinaționalele care nu raportează buget în România, adică multinaționalele care îi fură pe români. Uh-huh, am înțeles. Da, domnule Moșteanu, vă rog, v-am promis un drept la replică, vă rog. Eu am întrebat, ca spus mai devreme, că doi miniștri USR au făcut nu știu ce cu banii. Care să ia și ce bani, domnule Bodog? Ziceți la televizor. Că eu v-am zis, ați cheltuit 66 de miliarde de lei mai mult pe cifre, pe raportările Ministerului de Finanțe în 2023 față de 2021 la jumătatea anului. Și nu-i clar pe ce. Că nu s-a făcut nici autostradă, nici un spital, n-ați făcut nimic. Ziceți noastră, care să ia? Și acele cheltuieli pe care le cercetează în momentul de față DNA-ul, în ceea ce privește achiziția de vaccin, și în ceea ce privește achizițiile frauduloase făcute la Unifarm, domnule coleg. Păi Unifarm, ce legătură are USR cu Unifarm? Că securistul ăla era pus de peneliști acolo. Și toată achiziția de vaccinuri a fost făcută de Baciu, care e la voi în guvern. Super, și într-adevăr, super. O să vă rog doar să vorbim pe rând, pentru că nu se înțelege campania absolut. Campania de vaccinare n-a fost la Ministerul Sănătății și știți asta foarte bine, sunteți și medic și mintiți fără rușine la televizor. A fost echipa coordonată de Baciu, subordinea directă a lui Crițu, de la PNL, prietenii voștri de la guvernare. Ziceți-mi cu un ministru care s-a împrumutat și cât și de ce. Dacă nu mă înșel, prietenii dumneavoastră de la guvernare, că așa se vorbește frumos la televizor, cu dânsii guvernați, cu PNL-ul, guvernați împreună. Ministrul Sănătății și-a pus semnătura pe toate actele. Iar dacă Ministrul Sănătății a sesizat că se produc lucruri necurate la Unifarm, de ce n-a spus? Are aceeași vină ca și cu la Unifarm. De unde știți că n-a spus? Dacă mi-amintesc foarte bine... Este instrumentat de DNA. De unde știți noastră cine ce a spus în dosarul care este în momentul ăsta instrumentat de DNA? Că ea de la Unifarm, da, securiștii au furat o grămadă de bani și aștept să se răspundă tot. Ce a legat cu ei? Da. Politicieni probabil pe acolo. Ca să ne mai liniștim puțin așa, Sebi, cine are sau ce interes are Marcel Ciolacu să meargă cu măsurile fiscale în Parlament cu răspunderea guvernului? Păi, în primul rând, tehnic vorbind, această procedură îi asigură lui Marcel Ciolacu trecerea unui proiect, așa cum a fost el gândit, conceput, scris și lăsat în fază definitivă, finală, de guvern. Deci parlamentarii vor privi cu atenție și unii poate cu îngrijorare la acest proiect de lege și nu vor avea puterea legislativă să depună niciun amendament, de să facă absolut nicio modificare. Așa cum va fi trimis proiectul de guvern, așa va ieși el din Parlament. Pentru că în acest moment, șansele unei moțiuni de cenzură, deci șansele ca opoziția să trântească guvernul, sunt absolut infime. Vedem Dar dacă își dorește Marcel Ciolacu să plece acasă înainte de alegeri. Să-i pună pe parlamentare PSD să-și trântească propriul guvern. Sigur, PSD a mai făcut asta, însă erau vremuri total diferite. Acum nu are de ce Marcel Ciolacu să plece acasă. Liberalii nu vor vota această moțiune de cenzură pentru că nu au alternativă. Asta nu pentru că le-ar conveni foarte mult acest pachet fiscal care afectează o bună parte din lumea liberală a afacerilor. Votanți liberali care în mod normal, pentru care în mod normal Partidul Național Liberal ar fi trebuit să se lupte, însă Partidul Național Liberal se bazează mai degrabă pe primari pentru anul politic 2024, își abandonează electoratul altădată fidel doar ca să rămână la guvern. PNL nu are varianta de a trece în opoziție în acest moment, deci Marcel Ciolacu va fi marele câștigător al acestei marele câștigător, pentru că va fi de fapt o resetare a guvernării. Marcel Ciolacu a început greu la Palatul Victoria din cauza problemelor de imagine generate de acele zile ale groazei, apoi a urmat discuția sigur, mai degrabă pe surse, însă în fiecare seară la televizor asta am discutat despre noi, taxe și impozite. Da. Ori, în acest moment, Marcel Ciolacu va merge în Parlament săptămâna viitoare, își va trece acest proiect fiscal și va reseta, va da un restart guvernului. Practic este un nou vot de încredere oferit din partea Parlamentului pentru actualul executiv. Pe de o parte, le închide gura celor din PNL care mârâiau la aceste propuneri
mai degrabă social-democrate decât liberale. Sigur, nu există foarte multe voci critice în PNL, pentru că doza de curaj acolo este infimă. Am văzut-o astăzi. Da, am văzut-o astăzi și în ultimele zile. Asta face pe de o parte Marcel Ciolacu. În al doilea rând, arată cât de firavă va fi opoziția. Le e greu celor de la USR. Nu vorbim aici, atenție, nu vorbim de șansele de a trece o moțiune de cenzură, ci de șansele de a depune o moțiune de cenzură. E aproape imposibil, e practic imposibil. Păi, tocmai de asta m-aș întoarce un pic la Ionuț Moșteanu, pentru că am văzut... Să vedeți, domnul Zahman, că se poate. Păi, cum se poate, domnul Moșteanu? Păi se poate doar dacă vă adunați dumneavoastră Forța Dreptei, reper cu care până mai ieri vă înjurați, acum îi luați la masă. Ați uitat de Dacian Cioloș, de râca pe care o aveați? Dacian Cioloș nu l-am mai văzut, domnul, nici dacă mă trăiește. Nu l-ați mai... Reperul, acum e partidul reper, domnul Moșteanu, e al meu? Păi, dar nici al meu nu e. Sunt niște foști colegi care zic ei că au plecat să facă revoluție. Până fac ei vreo revoluție, sunt în Parlament acolo. Cel puțin pe gură, ei au zis că da, vor să-i dea jos pe PSD și peneliști. Acum avem, noi suntem 63, sunt 29 udemeriștii. Păi nu, nu-i puneți pe udemeriști că... 15 la Forța Dreptei. S-ar putea ca UDMR să nu voteze, să nu semneze alături de dumneavoastră, domnule Moșteanu. Păi nu știm, da. Deci doar UDMR este și la putere și în opoziție. UDMR încă și-a păstrat secretarii de stat. Păi nu știm asta. De asta zic eu, aritmetic există acolo. O opoziție, cum să zic, o opoziție democratică, că nu-i pun pe aia. Dar având în vedere, trebuie să menționăm... 117 deputați. Domnule Moșteanu, trebuie să... Stați puțin, că nu era o critică la adresa USR, că nu poate să depună o moțiune de cenzură. Nici n-am luat-o ca o critică, dar încercam să ajut dezbaterea, să arăt că sunt 117 deputați senatori în afară de AUR, care ar putea susține semnarea această moțiune. Dar semnați alături de AUR dacă UDMR nu vrea să semneze această moțiune de cenzură? Nu semnăm alături de AUR. Nu semnați alături de AUR? Deci preferați să nu depuneți moțiune de cenzură decât să semnați cu AUR. Dacă nu găsim o suficientă masă critică, de cum spuneam, de la deputații, senatorii, normal la cap și liberali așa în mare, nu văd de ce am mai face moțiune. Dar mai sunt unii neafiliați, domnule Moșteanu, printre care doamna Șușoacă și alții, puteți să-i cooptați. Benga, polițianul, foștii noștri colegi, mai sunt niște liberali foarte necăjiți pe care îi tot vedem la televizor și unii mai mâri, unii mai cuie. Păi ei sunt necăjiți până în momentul votului. În momentul votului și-aduc aminte că peneliști. Unii da, unii nu. Mai am mai văzut niște. Cu domnul Câțu mai puteți să mai negociați ceva? Ar fi frumoasă o alianță așa, USR, Florin Câțu. Câțu, auzit? Câțu ce are de negociat? El ce are de negociat? Are vreun partid? Nu-l mai respectă nici portarul de la Modrogan, nu-l mai bagă în seamă. Cine-l mai bagă în seamă cu Câțu? Are și el un vot în Parlament, nu o să stăm în votul lui Câțu. În semnătura lui Câțu măcar. Dacă ajunge să aveți 116 semnături și mai aveți nevoie de o semnătură, apelați la domnul Câțu. Cu parcă se plimbau cu o barcă. E tot vorbit scenarii ipotetice. Haideți să vedem textele lui Ciolacu și lui Ciucă. Apropo, Ciucă ce mai face? Ce zice de asta? Eu n-am văzut părerea președintelui PNL, care e la guvernare, despre aceste măsuri sau... Păi da, ce avem măsuri, că eu n-am văzut. Nu, doresc să fie bine sănătos, dar nu l-am mai auzit. Păi dacă din moment ce Marcel Ciolacu anunță că își va angaja răspunderea pe acest proiect de lege, liberalii implicit susțin opinia domnului Ciolacu, nu? Păi de implicit da, pentru că Ciolacu nu poate să vină cu acest proiect de lege fără avizele lui Boloș, liberalul de la finanțe, și al Gorghiu, doamna ministră a justiției. Deci evident că sunt pe mână, chiar dacă unii nu prea vorbesc, dar vor merge împreună cu acest proiect înainte. Da. Altfel nu poate. Deci, din nou, fără liberalii de la finanțe și justiție, nu poate vine în Parlament cu proiectul. Domnule Bodog, pare așa că ați reușit, nu neapărat dumneavoastră, ci Marcel Ciolacu, așa deja se rupă opoziția în două, vedem că nici măcar nu au fost puse pe masă măsurile fiscale și vedem că USR și AUR deja se bat în moțiuni de cenzură. L-am văzut și pe George Simion puțin mai devreme, că spunea că nu va semna niciodată o moțiune de cenzură inițiată de cei de la USR, pentru că ei sunt cei care vor să depună această moțiune de cenzură. Eu cred că niciunul dintre liderii celor două partide nu-și dorește ca această moțiune să treacă, pentru că le dispare obiectul muncii.
Cred că toate aceste atitudini sunt politicianiste. Nu există, practic, nu există nicio alternativă viabilă ca măsuri în momentul de față, ci pur și simplu sunt discuții politicianiste. Însă, repet, opoziția își face datoria. Eu îi înțeleg, nu-i condamn, îi urmăresc cu mare atenție și încerc să combat ceea ce spun. În rest, ce pot eu să fac? Cu siguranță, niciunul dintre parlamentarii normali la cap, cum a spus colegul nostru, nu va susține și nu va semna o astfel de moțiune de cenzură, având în vedere situația în care România se află. Domnule Bodog, dar ce sperați prin această procedură, prin acest proiect de lege? De fapt că procedura am discutat-o până acum. Câte economie să faceți la bugetul de stat sau care să fie ținta de deficit? Deci, practic, ceea ce ne dorim noi este să scădem deficitul și ceea ce ne dorim este să nu pierdem banii din PNRR. Asta cred că este... Pentru asta aveți nevoie de reforme, alte reforme, nu neapărat de măsuri fiscale. Legea pensiilor, vin reformele astea grele. Alte reforme, nu numai asta, într-adevăr. Asta este un pas în ceea ce privește accesarea tuturor banilor din PNRR și să nu uităm cine a stabilit condițiile din PNRR pe care noi trebuie să le atingem acum cu orice scop. Cine a introdus deficitul ca indicator? Nu, a zis să tăiesc pensiile speciale, da, și să faceți reforma pensiilor și reforma salarizării. Nu se realizează. Eu să fiu în locul dumneavoastră, m-aș abține să vorbesc despre pensiile speciale. Ați avut ministrul al justiției care nu a făcut nimic pentru a tăia pensiile speciale. Veniți și bateți câmpi aici la televizor. Noi l-am băgat în PNRR, urma să implementăm, numai că ne-au dat afară securiștii de la guvernare. Ați avut un an de zile să faceți un proiect de lege. Ați plecat de la guvernare, că altfel România era pa. Ne-au dat afară Iohannis și cu securiștii din PNL. Da. Nu știu, asumă nimeni oricum această reformă a pensiilor speciale. Vedem că pare așa o epopee. Așteptăm luni. Simona Bucura Oprescu merge la Bruxelles cu pachetul de amendamente. Amendamente pe care mă așteptam măcar să fie făcute publice, să fie puse într-un soi de dezbatere publică înainte de a fi negociate cu Comisia Europeană. Nu se întâmplă acest lucru, domnule Bodog. Dumneavoastră le-ați discutat în partid? Le-ați văzut? Ați văzut aceste amendamente? Nu fac parte din comisiile de specialitate care elaborează aceste amendamente sau care lucrează la aceste amendamente. Așa cum știți, ele au fost realizate la nivel tehnic de către ministerele implicate. Cu siguranță au fost discutate și cu parlamentarii din comisiile de specialitate și au fost discutate și agreate în opoziție. Și cred că este corect ca înainte de a fi depuse în Parlament și dezbătute în Parlament, să avem un punct de vedere al Comisiei Europene, în așa fel încât să ne asigurăm și, repet, să ne asigurăm că nu pierdem banii din PNRR. Da, domnule Moșteanu, ar fi trebuit să fie trimisă deja cererea 3 de plată, dacă mi-amintesc bine, undeva la început, sau mă rog, ar fi trebuit să o trimit acum la începutul lunii septembrie. Din informațiile noastre, au amânat deja undeva pe octombrie, noiembrie, poate se trimite această cerere de plată. Cu siguranță nu vin banii anul acesta, adică e foarte clar, nu vom mai primi alți bani din PNRR anul acesta, doamne, așa să ajungă cei din cererea 2 de plată. Nu fac reforme, nu primim bani. PNL și PSD preferă să se ducă să încerce să negocieze decât să facă reformele din PNRR. Dacă vă uitați pe site-ul Comisiei Europene, acolo scrie negru pe alb, stadiul îndeplinirii jaloanelor PNRR de către România, 4%. Sau, mă rog, săptămâna trecută era 4%. Cred că nu s-a mai întâmplat nimic între timp, că nu știu să fi trecut vreo lege majoră de săptămâna trecută până acum. Aici ne-a adus guvernarea Micu și Marcel, PNL și cu PSD. Zero reforme din PNRR, povești la televizor. Altceva concret nu se întâmplă. Jaloanele sunt depășite și pe pensii speciale, și pe pensii, și pe salarizarea în sistemul bugetar. I-au lăsat pe profesori cu ochii în aer, l-au promis niște lucruri că o să vină cu un proiect în dezbatere publică pe salarizarea în sistemul bugetar. N-au făcut nimic. Aici suntem cu această guvernare de la televizor, guvernarea pe surse, guvernarea vorbe, nu fapte, cum a zis domnul Ciolacu când a preluat mandat. Vom trece de la fapte la vorbe. Mai țineți minte? Da. Am râs de el, dar uite că s-a ținut de cuvânt. Da, aș vrea să mai vedem ce mai zice Marcel Ciolacu și asta pentru că avem o bucată de intervenția de astăzi a premierului la începutul ședinței de guvern referitor la măsurile fiscale. Să-l ascultăm. Avem nevoie
de o Românie decentă și echitabilă pentru toți. Pentru asta trebuie să oprim debandada bugetară, trebuie să facem un sistem fiscal echitabil pentru toată lumea și trebuie să luptăm în mod real cu evaziunea. Risipa bugetară, evaziunea și ocolirea taxelor cumulate sunt frâna care țin pe loc dezvoltarea României. Din punctul meu de vedere, nu mai putem continua așa. Miliarde de euro ajung în buzunarele unor jmecheri sau sunt risipite cu instituții care se calcă pe picioare în loc să fie folosite pentru drumuri, spitale și școli. Discuțiile din ultimile săptămâni au arătat clar că avem nevoie de reforme profunde. Am văzut, la fel ca și dumneavoastră, vociferări, chiar și atacuri din partea unor ipocriți care au uitat ce obligații au pus cu mâna lor în PNRR. Și acum vin și le critic. Vreau să vă spun foarte clar că nu voi ceda un milimetru, indiferent de presiunile celor din sistem. Voi merge până la capăt cu echipa guvernamentală pentru a tăia risipa și pentru ca toți să plătească ceea ce se cuvine în această țară. Reforma statului trebuie să fie profundă și ireversibilă. La fel cum nu mai poate fi o regulă pentru cei bogați și companiile privilegiate și alta pentru oamenii obișnuiți care muncesc. Nu mai putem continua așa. Și da, dacă îmi permiteți, aș vrea să iau puțin de la noi, cei cu putere de muncă și de la cei care fac foarte mulți bani pentru a da și la pensionari care au muncit o viață și la cei aflați în nevoie. Luăm de la noi puțin cei care muncim și dăm la săraci. Pe de altă parte, l-am auzit că vorbea domnul Ciolacu de ipocriți cei care au scris în PNRR. Sebi, un discurs așa pentru electoratul PSD. Pentru anul 2024. Așa, un fel de părea să fac o repetiție, așa, la cum citea și la cât de rar citea de pe foaie, părea așa, o repetiție pentru 2024. Aici eu nu l-aș critica pe Marcel Ciolacu, pentru că el știe exact care-i electoratul PSD și ce trebuie să le spună oamenilor de la care așteaptă voturi. Problema e ce se întâmplă cu celelalte partide. Dacă ne referim la coaliția de guvernare, acolo vorbeam, PNL nu-și dă seama sau se face că nu înțelege care sunt proprii votanți. În partea cealaltă, la PSD, lucrurile sunt clare. Există o direcție social-democrată. Domnul Marcel Ciolacu pozează așa într-un fel de haiduc, un fel de Ian Cujianu, care ia de la bogați și de la săraci. Problema e că nu ia nici de la cei foarte bogați și nu dă nici la cei foarte săraci. E foarte riscant, e foarte posibil, riscă domnul Ciolacu să distrugă micile afaceri, micii antreprenori care gâfâie în acest moment în România, s-ar putea să fie foarte afectați de aceste taxe. În plus, nu face curățenie în sistemul bugetar, pentru că acele 200.000 de posturi blocate nu înseamnă o mare economie. Sigur, e totuși un pas înainte, că nu mai angajează noi oameni la stat, asta după ce au angajat suficient în ultimii 2 ani de când sunt la guvernare, însă rămân în continuare angajați la stat pe banii noștri, tot felul de pile de partid, cunoștințe, relații, amante, nepoți și așa mai departe, ori statul are nevoie musai să se debaraseze de aceste căpușe bugetare și să rămână acolo oamenii care își fac treaba, pentru că trebuie să separăm clar lucrurile. Sunt bugetari care își fac foarte bine treaba și duc România asta înainte și sunt
cei cu carnet de partid, cei care puși acolo doar să încaseze un venit la final de lună. Cei care au protestat și astăzi, acel protest spontan care a devenit deja aproape zilnic din Ministerul de Finanțe, de la Trezorerie, de la ANAF și nu doar aici, ci în, toată, în aproape toată țara, am văzut și alte proteste, aproape zilnic era câte un protest din această zonă bugetară, dar pare așa că în afară de cei de la Finanțe n-au fost băgați, nu i-a băgat nimeni în seamă. Pe de o parte, Ciolacu spune trebuie să tăiem de la bugetari, s-au speriat cei care lucrează la stat, au început să iasă la protest și pare așa că l-au duplecat pe domnul Boloș, că pare așa să le mai dea câte un pic. Da, aici domnul Ciolacu sunt absolut convins și miniștrii PNL sau PSD de la ce partid or fi, nu contează, pentru că nu vor să-i deranjeze pe cei angajați la stat foarte mult, pentru că asta înseamnă baza celor două mari partide, baza electorală. Dacă își pun în cap bugetarii, riscă să aibă soarta PDL-ului din urmă cu 10 ani și atât PSD cât și PNL știu foarte bine această elecție, mai ales că atunci erau în opoziție și au ajuns la guvernare tocmai pe acest val de ură împotriva guvernanților de atunci, care au tăiat salarii și au încercat să taie pensii. Deci, cu siguranță nu se vor atinge de veniturile bugetarilor. Sigur, poate vor mai tăia de pe aici pe acolo tot felul de aberații, că sunt sporuri de praf, sporuri de calculator și alte sporuri. Și aici e o discuție, pentru că sunt oameni cu salarii totuși mici la stat, care mai ciupesc câteva sute de lei de la acest... Dar problema este cei care au salarii mari și... Problema e, da, exact, cu acei care au salarii mai mari decât președintele statului și iau bonuri de vacanță și tot felul de astfel de sporuri. Mă uitam atunci când au început protestele de la Ministerul de Finanțe, că sunt unii angajați de la Ministerul de Finanțe care aveau undeva la 17.000 de lei în mână lunar venitul, da, cu tot cu sporuri și cu tot. 17.000 de lei. Păi, cred că într-o multinațională, cred că trebuie să ai departament mare, să ai mulți oameni subordine ca să și ai 17.000 de lei. Și sunt șef de birou sau o funcție din asta care ar trebui să nu există. Da, erau niște directorași de prin minister. Da, domnule Bodog, vedem val de proteste în zona bugetară. Vorbea Sebastian Zacman puțin mai devreme că aveți și acolo un electorat destul de bine definit și pe care vă bazați, mă rog, de fiecare că sunt alegeri. Dar nu vă îngrijorează faptul că s-ar putea să pierdeți o parte din electorat tocmai pentru că introduceți taxe noi, nu se majorează veniturile tocmai înainte de anul electoral? Nu cred că e vorba și nu cred că cineva normal la cap se gândește în momentul de față la calculele electorale, refer la oamenii politici, pentru că nu suntem în situația respectivă. Dacă nu luăm aceste măsuri, nu vom mai avea unde să facem alegeri. Despre asta e vorba. Iar în ceea ce privește cele 200.000 de posturi care se reduc, prin reducerea acestor posturi se antrenează desfințarea unor posturi de conducere, că și despre asta este vorba, acei șefi de birou, directoraș pe care i-ați numit dumneavoastră, o parte din aceste posturi vor dispărea, pentru că existau servicii și asta o spun de plină cunoștință de cauză, existau servicii care erau înființate artificial, tocmai pentru a exista aceste poziții de șef de birou sau șef de serviciu, prin adăugarea de posturi vacante. Iar în ceea ce privește persoanele care nu își fac treaba, deci acei bugetari care, așa cum a spus colegul nostru de platou, căpușează sistemul bugetar, aceștia vor fi îndepărtați. Și vă spun și pe ce mă bazez când fac această afirmație, pentru că în momentul în care nu mai ai posibilitatea să aduci oamenii noi, va trebui să te descurci cu posturile pe care le ai. Ori în situația în care ai persoane care nu lucrează și care nu își fac treaba, ceilalți vor protesta. Și faptul că există proteste pe zona bugetară. Nu e nimic nou, nu e o invenție în România. Ați văzut că în momentul în care s-au luat decizii în Europa, cam în toate statele, să ne amintim de Franța, de amplitudinea protestelor din Franța. Nu e o chestiune nouă. Ceea ce Dar bineînțeles, nicio reformă importantă nu se poate lua astfel încât să fie pe placul tuturor. Dar este foarte clar că pentru partidele din România, anul viitor fiind un an crucial, dar având toate alegerile anul viitor, acum fiecare pas este calculat și din punct de vedere electoral.
Da, e adevărat că cei care fac consulting pe zona de alegeri parlamentare spun că măsurile astea nepopulare trebuie luate în primul an după alegeri sau în primii doi ani după alegeri. Dar, repet, în momentul de față, nu cred că cineva normal la cap, lider politic sau nu, face calcule electorale. Nu, eu nu cred că există astfel de persoane în România. Domnule Moșteanu, cam atât de gravă pare să fie situația că Partidul Social Democrat, din ce spune domnul Bodog, nici măcar nu mai face calcule electorale. Este foarte clar că trebuie să ia măsuri urgente, astfel încât să putem să mergem la alegeri anul viitor. De ce nu a preconizat nimeni înainte acest dezastru și dacă va pierde mult Partidul Social Democrat anul viitor la alegeri? De PNL deja știm, deja este pe pierdere, dacă vreți. Acum nu vorbim de ce câștigă și ce pierde un partid. Ați pus întrebarea pe care am pus-o și eu mai devreme. Cum am ajuns aici? Și v-am dat niște cifre, diferențe de cheltuieli ale statului între 2021-2023 la jumătate de an. 66 de miliarde de lei au cheltuit mai mult PSD și cu PNL ca să supraviețuiască statul român în jumătate de an. 66 de miliarde în plus față de 2021 la jumătate anului. Ce au făcut cu banii? Asta îi întreb. De ce nu au văzut? Ei au făcut bugetul. Vă reamintesc că USR nu a votat acest buget. Mai mult, există intervenția lui Cătălin Drulă la votul pe legea bugetului în care spune USR nu votează acest buget pentru că este un buget nerealist cu niște încasări subdimensionate și niște cheltuieli la supradimensionate. Vor plăti electoral, domnule Moșteanu? Supradimensionate și niște cheltuieli subdimensionate, ceea ce s-a și întâmplat. N-am văzut niciodată în istoria democratică recentă a României ca în a treia lună din an după aprobarea bugetului ministrul finanțelor să înceapă să dea din colț să zică, oleu, nu mai sunt bani. Da, că de atunci, din martie au început. Da, electoral vor plăti cei de la Partidul Social Democrat sau cei de la PNL pentru acest buget nerealist? Nu mă interesează ce plătesc și ce nu plătesc electoral. Important este să nu facă țara varză și economia varză, pentru că asta vor face dacă vor lua măsuri pe genunchi și vor băga mâna și mai adânc în buzunarul ăla care muncesc și care duc țara asta în spate. Pentru că asta vor să facă, deși au spus că nu vor crește taxe, vor pune și mai multe biruri fix pe care muncesc ca să-și susțină ei sinecurile de la partid. Nu fac nicio reformă din PNRR ca să luăm banii aia grămadă de la Comisia Europeană, să facem niște lucruri, să-i băgăm în economie și pentru asta vor judeca românii la anul. Cum au dus ei în gard ca țară într-un moment în care aveam bani europeni pe masă și toate condițiile bune de dezvoltare. Din păcate, domnule Moșteanu, nu mai avem timp astăzi, dar cu siguranță mai voiam. O ultimă întrebare, să-mi răspuns cu da sau nu. Sebi, te rog, vom avea sau nu moțiune de cenzură depusă în Parlament? Probabil vom avea. Da, bine. Cu asta încheiem România Politică, bineînțeles. Ne revedem puțin mai târziu și ne revedem și mâine. O seară bună, la revedere!